câteva lucruri. Am fost foarte atent la ce au spus cei doi, și Liviu și Sebi, le mulțumesc. Într-adevăr, când am pus textele împreună, deci când editura mi-a zis, gata, hai să le punem împreună, ca să ne aprobăm, e vorba de editura Palimpsest, apropo, e important de spus și asta. Mi-am dat seama de un lucru, abia au puse una după alta. Mi-am dat seama că, și cu oarecare, poate mult cu spaimă, dar în orice caz, o senzație de avertizare. Adică am simțit că ar trebui să-mi apăs pe un beculeț de alarmă sau să-l las undeva. Pentru că ele se adună în ceva și Sebastian Grama are dreptate. El mi-a precizat asta, fiind autorul, mai greu te poți distanța de bine încât să vezi. Și anume sentimentul ăsta al trecerii timpului sau mai degrabă spaima de trecere. Într-adevăr, pentru că am amintit și el, într-adevăr, când le-am pus împreună, mi-am dat seama că în toate textele, în toate situațiile care încep de obicei foarte simplu, lucrurile se agravează și există un prag, care întotdeauna ține de un moment temporal. Personajele trec sau nu trec peste acest prag. Pragul le devine foarte, foarte evident, major, dintr-o dată, neanunțat foarte mult înainte. E o chestie pe care încep și eu să văd lucrurile, cartea devenind obiect, încep să-mi dau și eu seama de treaba asta. Și atunci, personajele sunt nevoite să ia seama de pragul. E genul de prag pe care îl avem în viață, avem 4-5 majore, pe care nu avem cum să le ocolim, nu avem cum să le evităm, nu putem să râdem de ele, putem să râdem de ele, ele oricum rămân acolo. Și pe cât amânăm rezolvarea, nu există o rezolvare în sensul soluției, pe cât amânăm lucrul ăsta, pragul e din ce în ce se ridică. Și din ce în ce ca o apă care umple camera asta și până la urmă trebuie să faci ceva. Nu mi-am dat seama, decât când de asta aici n-am explicat că refuz asta. Mai e o treabă care, într-adevăr, îmi place foarte tare, nu știu dacă... Vă spun pentru că se leagă exact de ce a spus de Orseni. E vorba de pierdere. Mi-am dat seama că toată cartea asta este, spuneam, am mai zis-o dată asta, că ar fi putut să se numească și nostalgie. Dacă nu lua cineva. Se supărea și că Da. Era vorba, da, e vorba de un sentiment al pierderii care valorizează extraordinar de tare viața. Ceea ce mă interesează cei care au spectacolele pe care le-am făcut. Mă interesează foarte mult ce dă valoare vieții. Ce ne împinge, ce ne entuziasmează, ce ne face să producem lucruri, să pășim, să mergem, să deschidem uși, să construim sau să spargem ziduri. Sunt motivații care ne împing. Ori viața, eu așa constat, cred și simt, se valorizează foarte mult prin pierderile repetate și majore pe care le-am avut. Pierderea copilăriei, o pierdere majoră care noi o pierdem oricum. Să spunem că ne maturizăm e greșit. Nu toată lumea o face, după părerea mea. La acel prag, unii nu-l trec niciodată. Ei îmbătrânesc capul de prag. Și așa mai departe. Cartea se numește Marusia. Este titlul uneia din texte. Textul este despre pierderea copilăriei și întâlnirea cu acest mare prag care este, sau maturizarea și iubirea. Textul e dedicat fetei mele, Mara, care este aici de față. Nu e vorba, nu e un text despre ea, pentru că Mara are
nu atât fericită cu vârsta copilăriei, încă, și pentru că spaima mea este că acest prag va apărea foarte curând. Și deci e vorba de niște pierderi repetate. E poate cartea unor pierderi repetate, însă care nu ne diminuează entuziasmul, după părerea mea, ne crește. Ne motivează să ne aruncăm în proiecte de viață cât mai mari și să îndrăznim. Dar asta cred că este la baza, să zicem, a textelor astea adunate aici. Încă o dată vă mulțumesc. Vă invit la, dacă vreți, mâine, unul din texte se joacă. Se numește 5 randevuri mortale spectacol. El se joacă la Clubul Țăranului. Apropo de ce a zis Vivi, că se pot confrunta textul cu spectacolul, ceea ce e interesant, de obicei. Să vezi cum, așa. Dacă vreți să vedeți acest spectacol, vă invit. Și sper că acest volum să-și facă drumul în teatru și între oameni de specialitate și în publicul de orice fel. Vă mulțumesc încă o dată și continuăm cu a doua carte a lui Sergiu. Mersi. A doua carte a lui Sebastian. Avem aici pe cineva care s-a pregătit, a citit cartea. Nu să ieși și să intru din nou, că sunt celălalt. Sunt celălalt. Trebuie să fiu celălalt. Cel care va citi din cartea asta.